Și aici un easter egg drăguț cu toate evoluțiile lui Pokémon Eevee. Astăzi construim noul set Pokémon Eevee. Hai să-l desfacem. Vărsăm piesele. Am schimbat setup-ul. Punga 3. Primul pitcher. Al doilea pitcher. Punga 4. Cred că în punga asta o să construim coada. Gata coada, hai să o atașăm să vedem cum arată. Punga 5. Și acum probabil o să facem capul. Gata și punga 5. Punga 6. Și aici un easter egg drăguț cu toate evoluțiile lui Pokémon Eevee. Asta a fost Lego Pokémon Eevee, la display cu el. Puneți-mi în comentarii ce set vreți să construim data viitoare. Pokémon ăștia sau Rivendell?